Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu mai am la mine pe pagină, dar cred că acum 2 ani făcute, ruladă de foi de napolitane cu caramel și cu lapte de caramel și cu cremă de lapte praf cu cocos. O să vedeți cum le fac eu. Haideți să vă spun rețeta pentru caramel. Ne trebuie 200 de grame de zahăr, care l-am pus aici să se caramelizeze. Ne trebuie după aia 300 de mililitri de apă și 300 de grame de biscuiți măcinați. Deci asta e caramelul care vine pus pe foi. Acum noi lăsăm să se caramelizeze zahărul. Haideți să-mi desfac pachetul de foi de napolitane, care o să trebuiască să le pun la moiat 2 foi. Aveți grijă la zahăr ca să nu vi se ardă. Eu o să scot 2 foi de aici. Sper să pot, ca să nu le rup. Așa. Bun. Și o să le pun pe prosoape umede. Am umezit puțin prosopul și le lăsăm puțin la așa, la umezit. Așa, una. O să le duc în partea asta, că acolo nu am loc. Și le lăsăm. Și acum punem și pe ăsta la alt. Dacă nu aveți prosoape așa mari, puneți și din astea de bucătărie, role. Vedeți? Așa. Și le lăsăm la... Și acum noi suntem atente la... Așa. Noi suntem atente la zahăr să nu ni se ardă. Că practic noi nu vrem zahăr ars. Adică că dacă e zahăr ars, știți că se amărăște. Așa că mai bine stăm lângă el. Când zahărul ars, s-o caramelizat, nu s-o ars, caramelizat, atunci punem apa, lăsăm să fiarbă și după aia punem peste biscuiți și asta e toată rețeta. Arome, dacă vreți, puneți ce vreți. Eu le las așa, gustul de caramel. Puteți să puneți, dacă vă place romul, puneți rom, ce arome doriți. Asta e o rețetă iară foarte spornică și de efect. Vedeți? Imediat e zahărul gata. M-am zis că nu lăsăm să se ardă. Numai să se topească tot. Acum biscuiți, eu am din ăștia simpli. Puteți să aveți și din aia petit biure, de care doriți. Uitați, caramelul nostru este gata. Ce-o mai rămas de pe paletă nu-i problemă. Acum vom punem apă, dar aveți grijă că iată așa încet, că el sare. Și lăsăm să fiarbă. O să pun o folie, că dacă pun foaia, să o pun direct pe folie.
Dacă nu puteți și după aia să puneți. Imediat e gata siropul, că nu e așa multă apă. Haideți că îmi fac loc aici să pun amândouă foile, să împart crema egală, cu aproximație, da. Acum vă dați seama că nu o fac eu egală. Cu aproximație egală. Facem ceai de zahăr ars, vă aduceți aminte din copilărie? Ceaiul de zahăr ars, ce bun era. Cum ne făceau părinții. Atunci nu se găseau atâtea cemușețel ce adunam noi. Țin minte că adunam și pentru școală. Trebuia să ducem mentă, ce mai aveam pe grădină, și atunci ne combina. Imediat e gata siropul, că de-aia v-am ținut, ca să vedeți. Atât. Așa, și acum îl punem pe biscuiți. Eu am mai avut cam 50 de grame de nucă măcinată și am pus-o și pe aia aici. Am zis că o pun, că are gust mai bun biscuiții, că mi-ar fi plăcut să am din aia lanți, ulcări din aia lanți, că sunt mai buni. N-am loc aici și vreau să stau aici ca să pot să vă arăt. Amestecăm bine, bine. Ăștia din ăștia simpli și imediat ori subt. Ori subt apa. Aici nu ne trebuie mult la ăștia. Sper că vedeți. Imediat e gata. Punem foile. Și îl punem așa cald, că dacă îl lăsați, vi se întărește. Atât. Acum aducem foile aici. Așa. Foile s-au muiat destul. Nu trebuie să se moaie mai mult. Că nu vrem să le facem fleci. Și acum împărțim cu aproximație egal.
Ce vedeți pe aici e nuca aia măcinată. Așa. Și după aia ne ocupăm de crema cealaltă. Acum sper să fie bine. Cu aproximație. Ne grăbim ca să întindem și pe aialantă să nu se întărească. Așa. Acum mai trebuie să țin așa paleta că mi se nu-i bai că pun eu după aia folie. Că n-am loc aici. Dar ce să fac? Că astea trebuie amândouă odată. Nu, puteți să faceți și pe rând, deci câte una. Dar eu, ca să n-am mult de lucru, să fac pe rând, pe mie mă enervează când trebuie să le fac pe rând. Că tot trebuie să ard zahăr și... Astea sunt rețete vechi, dacă vi le aduceți aminte. Adică vorbesc nu chiar vechi, după Revoluție încoace. Bun. Să zicem că e aproape gata. Asta de să-mi pun eu să fiarbă. Hai să vă spun pentru cremă. Haideți să vă spun. Haideți să vă spun pentru crema 2. Deci crema care vine peste. Că eu până atunci am... Până fierbe, eu pot să-mi fac... Să mi le aranjez asta. Deci am pus 200 de grame de zahăr. Punem 1, 2, 3, 4, 5, 6 linguri de apă. Astea le fierbem. Unt ne trebuie 200 de grame. Haideți să punem să fierbem asta. Așa. Să se fiarbă zahărul cu apa. Până atunci noi continuăm cu asta ca să o întindem bine. Da, e bun. E întinsă cât de cât. E întinsă. Că el se întărește, ați văzut ce repede se întărește. Dacă aveți timp, faceți-le separat sau ca să fiți sigure că... Dar n-aveți ce să greșiți. Sirupul nostru a început să fiarbă. Așa, acum punem untul. Deci 200 de grame de unt. Eu l-am tăiat cu bulețe aici. Deci să vă spun rețeta. Zahăr 200 de grame, apă 6 linguri, unt 200 de grame,
lapte praf 200 de grame și 6 linguri de cocos. Deci asta e rețeta la crema 2. Lăsăm să fiarbă și după ce o fiert, o să vă arăt eu cum arată, o să punem laptele praf și cocosul. Deci haideți să vedeți, siropul nostru e gata. Oprim focul și acum punem laptele praf. Așa, și cocosul. Acum cocosul cât doriți. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dacă nu vă place cocos, atunci puneți nucă din asta vantă normală. Și asta e toată rețeta. Deci asta e tot. Acum împărțim în două, peste foaie. Întindem. Ați văzut ce ușor. Numai că n-am, vă trebuie lapte praf și... Unde mi-e paleta? Ați văzut că și asta se întărește. Ce subțiri au fost și ce s-a întărit. Ce nu a fost cu... Ca puteam să mă duc pe masă acolo, dar... Aici am îndemână lângă aragaz. Da, ați priceput. Acum chiar dacă nu-i până în margine, marginele le tăiați. Că n-are nimica. Atât e tot. Nici nu mai întindem, că nici nu se mai poate, că iar sunt sărit. Și acum începem să rulăm. Hai să vă dau așa ca să vedeți. Cât puteți de strâns. Că foaia merge bine înrulată, că s-a muiat. Nu prea tare, v-am zis. Le lăsați la împrosoape când vă apucați de siropul pentru biscuiți. Să nu rămână mult. Așa. Haideți să o rulez și pe asta lantă. Și după aia le bag pe ambele în folie. Și o dați la rece, în 3-4 ore puteți să consumați. Vă zic sigur.
imediat se răcește. Uite, așa fac eu. Și atât. Trebuie să pun două aici, că nu știu de ce e acolo. Uite, puteți să băgați așa colțurile ca să nu vă murdăriți. Și astea sunt ruladele noastre. Când se răcește, o să vă fac poză să vedeți cu secțiune. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final la rulada mea cu caramel și lapte de praf și nucă de cocos. Deci ruladă pe foi de napolitane. A ieșit o bunătate. Sper să încercați rețeta. Nu pot să vă spun decât că este foarte delicioasă. Vă mulțumesc și o zi minunată. Bye, bye!